Copil, ce ești? Te mai încet sonorul! Mi-a fost că eu m-am concentrat la telenovele mele! Spaniule, nu ți-ar fi rușine! De obrezatule! Hei, dă sonorul mai încet acum! Dar nu vreau! Costele! Zi acum lui Cezar să dea sonorul mai încet! Te rog foarte frumos! Ai auzit, fiule? Trebuie să dai sonorul mai încet. Pentru că eu dacă vorbesc există riscul să fiu dat afară din casă. Ok, o să-l dau mai încet. Cine ne atacă? Nu dă nimeni sonorul mai încet când sunt eu prin preajma casei acestea. Ok, mă culc, dar nu mă culc că vrei să...